Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. Here we go again, baby! Boom! Suntem live, Țară de Cripto, episodul 2, sezonul 8, magie, vrăjitorie, cripto se duce spre nebunie deja, deoarece altcoinurile au ajuns într-o zonă foarte, foarte neagră, unele dintre ele, majoritatea dintre ele, dar acum avem o speranță, șomajul din SUA, care ar putea da un ton mai pozitiv pentru piețele financiare și inclusiv pentru cripto, dacă desigur acest șomaj din SUA pe care o să-l vedem astăzi în câteva minute, aproximativ 12 minute, va fi unul în urcare sau măcar în așteptare. Așteptarea pieței este undeva de 4,1% în momentul de față în materie de șomaj. Dacă vedem peste 4,1 ar fi destul de pozitiv, deoarece suntem încă în zona în care datele negative sunt date pozitive. Dacă vedem sub 4,1 o să fie destul de nasol, deoarece datele pozitive sunt într-un fel date negative în momentul de față, iar Jerome Powell nu va mai tăia dobânda de referință dacă vedem șomajul sub zona de 4,1%, care pentru piața muncii e destul de bună. Desigur va conta și non-farm payrolls, câte joburi cred eu că vom vedea mai departe astăzi în această zi de șomaj, nu? Care e destul de importantă. Bun, nu cred că vom avea atât de mari surprize în prima citire din luna asta februarie, dar cred că vom vedea surprize în martie, deoarece noi acum ne uităm cu o lună în urmă la aceste date, adică ne uităm la datele pe ianuarie. Nu știu dacă a avut Trump să umble la aceste date suficient pentru a putea vedea șomajul în urcare. Desigur, șomajul, chiar dacă ar putea veni, să zicem, bine astăzi, adică 4,1, 4 în zona respectivă, iar locurile de muncă bune, vedem săptămâna viitoare la inflație, că dacă inflația vine în scădere, șomajul vine bine, e extraordinar în final, nu? Că mergi pe zona de soft landing, dar dacă și inflația urcă și șomajul scade, atunci e destul de nasol. Mai puteți? Asta este întrebarea, după ce piața de cripto ne pune la încercare rău de tot. Adică pur și simplu nu cred că există un alt sistem financiar, o altă piață financiară care să te pună la încercare atât de puternic din punct de vedere psihologic cum face piața de cripto în momentul de față, mai ales aici vorbim desigur de partea de altcoin-uri, deoarece Bitcoin n-a strănutat prea tare, cel puțin momentan e undeva în zona de 97.700.
stă destul de bine în zona respectivă, deosebire de altcoin-uri care au picat de zici că nu mai era fond la sac, adică ziceai că se duc toate la zero. Și ne uităm media pe ele, am și mai acumulat ceva, desigur, pentru a scădea prețurile medii pe ce am mai avut. Sunt lucruri de făcut în momentul de față, clar, în momentul când piața este destul de moartă din punct de vedere al altcoin-urilor, care majoritatea au avut o performanță foarte, foarte, foarte slabă în ultimii 3 ani de zile. În ultimii 3 ani de zile, performanță slabă, ai avut câteva, desigur, care au performat foarte, foarte bine, dar dacă nu erai în alea, desigur, era complicat. Dacă erai holder doar de altcoin-uri în ultimii 3 ani de zile și n-aveai deloc Bitcoin, Ethereum așa cum e el sau ea, măcar asta mai stabil, adică poți să o numești stablecoin în ultimii 3 ani de zile, că altceva n-a făcut decât să stea mai mult în lateral și să mai aibă corecții de astea, flash crash-uri de pe azi pe mâine, așa, bam, câte 30-40%. Dar altceva n-a făcut și apoi să urce înapoi 30-40%. Absolut nimic n-a făcut. Multă lume crede că nu mai vine acel altcoin season, desigur, și de data asta este diferit, ceea ce în continuare rămâne de văzut, pentru că dacă luăm istoria, luna februarie era luna în care altcoin-urile trebuia să măcar să aibă o urcare, sau să aibă o urcare, o revenire și apoi să vedem lucrurile că arată din ce în ce mai bine. Multă lume pe internet zice că data asta este diferit, rămâne de văzut. Piața de obicei asta îți face, adică ai o așteptare și pe urmă te duce la polul opus, zici că nu se mai întâmplă și abia atunci se întâmplă de obicei. Poți să iei cazul Bitcoin când era la 50.000, mare parte din piață credea că nu mai pupăm 100.000 în ciclul ăsta, ceea ce la câteva luni distanța a durat, adică ați văzut că a ținut regiunea aia o perioadă 60-50, 60-50, 60-50, apoi 100.000 direct, ok? Bun, asta fac piețele, de astea foarte bine să ai stabilitate emoțională cât de cât bună. Îți dai seama că e dificil să parcurgi piețele astea pentru oricine, chiar dacă ești investitor, să zicem, foarte, foarte nou sau foarte, foarte vechi cu experiență, nu e ușor, adică nu e ușor și am mai zis, piața de cripto te călește foarte, foarte grav, mai ales dacă rămâi până la final sau rămâi o perioadă lungă în piața de cripto, te călește grav, adică nu cred că mai există alte piețe financiare să-ți dea emoții sau să-ți dea orice, nu știu, palpitație după ce ai trecut în piața de cripto, care e un roller coaster constant și aici vorbim mare parte de altcoin-uri, care acolo mereu este un roller coaster constant. Bun. Ai avut noapte grea? Nu am avut noapte grea, am fost nopți mult mai grele, dar momentul de față, desigur, pare mai dificil din punct de vedere emoțional decât a fost în FTX și în zonele alea din 2022-2023, adică pare mai dificil pentru că așteptările erau mari, adică pentru 2024-2025, în materie de altcoin așteptările erau mari, spre deosebire de 2022 în care așteptările nu erau, adică acolo era în zona de bear market și nu aveai niciun fel de așteptare, dar piața de obicei îți drivește așteptările înainte să facă lucrul ăla pe care probabil l-ai așteptat inițial. Ok, rămâne de văzut, prea devreme să vorbim la final de februarie, să vedem ce face piața până atunci. Clar că sunt diferențe, de fiecare dată au fost diferențe, nu toate altcoin-urile vor performa, n-au performat nici în 2021, toate n-au performat nici în 2017, toate nu vor performa nici în 2025, toate, dar din punctul meu de vedere vor performa destule. Acum trebuie să vedem, să le identificăm, să vedem care sunt alea și să vedem care ar putea avea, să zicem, o ieșire mai bună din zona asta bearish pe care o vedem în momentul de față. Desigur, manipulare, nemanipulare, piața arată cum arată. Clar că toate piețele sunt manipulate, iar în cripto manipulările se fac mult mai rapid și mult mai ușor, cel puțin momentan. Bun, mai avem 4 minute, hai să discutăm un pic despre șomaj și revenim un pic la piața de cripto. Unde hai să vedem despre șomaj. Vedem care sunt așteptările băncilor în primă fază. Bun. Avem așa, avem la prima coloană aici non-farm payrolls, sper că se vede și pentru voi, avem non-farm payrolls, adică câte joburi se adaugă în economia americană aici, putem să vedem 170.000 este medianul. Cu destul de bullish ar fi UBS-ul, adică bullish la nivel de număr, 200.000 vede UBS-ul aici, de exemplu, Barclays 175.000, BNP Paris 170.000, JP Morgan Asset Management 165.000, da, cred că în zona asta, eu zic că 160-180 probabil vom vedea aici, iar la zona de unemployment rate, băncile în mare parte 4,1 au dat, în afară de Standard Chartered care a dat 4,2 aici, Capital Economics
care a dat 4,2. Ce mai avem? Mai avem UBS-ul care a dat 4, ceea ce n-ar fi excelent. Barclays a dat și a 4 aici la zona asta și JP Morgan, care de obicei nu le nimerește, avem 4 aici. Deci, din punctul meu de vedere, probabil vom vedea undeva spre 4. Bun, hai să vedem 4,1, nu 4, 4,1. Bun, hai să mai vedem aici ce se întâmplă cu non-farm payroll și cum arată, că și asta o să fie destul de important. Non-farm payroll pe 12 luni, putem să vedem aici ce s-a întâmplat. Ultima oară am avut o surpriză, 256.000, totuși piața n-a fost atât de bearish imediat, a fost bearish la câteva zile distanță după acest număr foarte, foarte mare pe non-farm payrolls, adică câte joburi s-au adăugat în economia americană, iar asta așteptăm undeva la 170.000, pare că trendul e un pic în cădere dacă e să o iei din zona asta de aici și asta ar putea să fie un outlier, adică ar putea să fie un număr mincinos. Astea se pot face din pix foarte, foarte ușor, ele oricum de multe ori sunt revizuite, asta ca să știți, ok? Acum vedem ce va face administrația Trump, în ce direcție le va revizui. Sperăm să le dea din pix în jos, nu? Asta sperăm de la ei. Bun, hai să vedem aici ce ne zice JP Morgan Research. JP Morgan Research a zis că dacă vedem non-farm payroll 190.000, 230.000, pentru el ăsta e cel mai bun caz. Am putea vedea o urcare pe S&P, de exemplu, de 25 de puncte spre 125 de puncte. Al doilea cel mai bun scenariu pentru ei ar fi între 150.000 și 190.000. Orice nu excelent, că dacă mergem peste 230.000 piața muncii este prea sus, dacă mergem sub 100.000 piața muncii este în colaps, atunci este foarte negativ și ne dă spre recesiune. La fel și șomajul, dacă șomajul se urcă peste 4,3, 4,4 sau 4,5 nu este extraordinar pentru că intrăm în zona de recesiune. Deci ce am vrea în momentul de față? Păi am vrea, cam ce zice JP Morgan aici, din punctul meu de vedere 150.000, 190.000 pe non-farm payroll și 4,1, 4,2. 4,2 ar fi excelent, ok? Din punctul ăla de vedere, dacă am vedea un 4,2 cu 150.000, 190.000, ar fi cazul cel mai bun și am putea vedea urcări. Bun, hai să vedem aici reacția din trecut, mai avem 3 minute pentru Bitcoin și ETH. Bun, reacția Bitcoin și schimbarea prețului Bitcoin aici, putem să observăm pe data de 7 februarie care este astăzi, avem 3 scenarii cu 4% o corecție de minus 4,5 pe BTC, 4,1 cu o urcare de 1% pentru Bitcoin și undeva la 4,2 cu urcare mai mare de 4,5 pentru BTC, care ar putea duce prețurile în zonele astea de aici. Deci cu 4% și cu non-farm payroll sumare putem vedea Bitcoin înapoi sub 95.000. 4,1 ceea ce cred că vom vedea, din nou repet, cred că vom vedea 4,1, prețul o reacție cât de cât neutră, un pic bullish, cel mai probabil 98.677 după corecțiile pe care le-am avut până acum. 4,2, 100.000 plus cel mai probabil mai devreme sau mai târziu pentru Bitcoin, deoarece cresc șansele ca Jerome Powell să taie dobânda, iar piața muncii este un pic în scădere. Am văzut până acum date un pic contrare, dacă ați văzut JOLTS, job openings care erau în cădere, ați văzut și alte date care erau mai hot, de asta zic că probabil se vor balansa și vom vedea acel 4,1, iar adevărata urcare pentru șomaj va veni luna viitoare cel mai probabil. Bun, hai să ne uităm acum și pentru ETH, cum ar arăta aici. Pentru ETH ar fi scenariu similar cu Bitcoin, o urcare mai mare. Dacă am vedea 5% aici, putem să vedem că și din trecut o să le mai analizăm pe astea, mai ales și în viitor. Putem să vedem că urcările au fost mai mici pentru ETH și în afară de 6 decembrie. Uite, 4,1 aici, 4,2. Vezi, urcarea pe șomaj a dat o creștere destul de mare aici pentru ETH în regiunea asta de 6 decembrie și a crescut cu 5,6%. Și similar și aici, dacă urcăm din 4,1 în 4,2, reacția probabil va fi similară pentru ETH. Cred că o vedem, e improbabil. Probabil vom vedea 4,1 aici pentru ETH. Bun, 2 minute mai avem aici, eram pe ETH și a avut o urcare înainte, momentan nu face absolut nimic, pare că s-ar aștepta piața la un 4,1 și nimic momentan până luna viitoare, dar imediat vedem dacă există surprize, o să dăm pe BTC USD aici, deoarece mai avem un minut. Un minut, o să dăm direct pe timeframe-ul de 1 minut și noi să vedem ce se întâmplă cu BTC-ul aici, imediat ne uităm să vedem datele, o să facem analiză și pe piață, vedem ce s-a întâmplat și cu altcoin-urile. Tot, dacă vă place conținutul, aveți aici butonul de like, uite-l aici, bam, butonul de like, puteți să-l apăsați aici foarte, foarte frumos și imediat vedem ce se întâmplă și care sunt rezultatele. Voi ce credeți? Puteți vota sus, aveți votul sus, am văzut că mulți dintre voi veți peste 4,1, nu cred că vom vedea 4,1, poate peste 4,1, hai, poate un 4,2, dar mai mult nu cred, eu zic că 4,1, sper să mă înșel totuși, să vedem 4,2 și atunci piețele ar avea o urcare. Așteptăm aici
aici din minut în minut, putem să vedem 4,1 este așteptarea, iar la non-farm payrolls 170.000, măcar aici, asta și scriam pe Patreon, măcar aici să vedem sub 170.000 și tot ar fi bine. Și tot ar fi bine, ok? Bun, hai să vedem. 4,1. Oh, 143.000 pentru non-farm payrolls. Oh yeah, baby, oh yeah. Asta ce am și pe Patreon, că probabil vom vedea surprize la non-farm payroll și vă arăt imediat. Deci unemployment-ul la, stai așa, 4 de fapt, stai, unemployment rate-ul la 4 aici, nu știu, văzusem 4,1 în altă parte, 4 unemployment rate-ul vedem aici, în zona asta, dar non-farm payroll la 143.000. Foarte interesant aici, care a fost reacția? Asta a fost reacția de la Bitcoin, incredibil, dar adevărat, s-a dus până în 98.240 și în lateral, deoarece nu știe cum să interpreteze piața această reacție, dar imediat o să o interpretăm în timp real, din punctul meu de vedere nu e chiar rea, având în vedere că non-farm payroll a fost sub așteptările pieței. Eu mă așteptam la 4,1, iar la non-farm payroll mă așteptam la 170.000. Ce să vezi, a venit 4% aici și 143.000. Nu știu, e un pic ciudat momentan. Dacă ne uităm aici dacă ne uităm din nou la date aici, putem să ne vedem pe Bitcoin, la 4% ar trebui să aibă o cădere de 4,5%, dar acum dacă ne uităm la non-farm payrolls, e pur și simplu te bate cap în cap. Se bate cap în cap momentan aici. Foarte dificil de aproximat. Dacă era un 4,1 și NFP-ul era cum era destul de bullish, ok? Vedem cum interpretează piața momentan direcția. Momentan a interpretat o direcție 98.000 probabil pentru NFP care era în cădere, iar putem să vedem aici 4%. Vedem imediat și care bănci au avut dreptate în legătură cu unemployment rate-ul, că este la 4% în momentul de față. De asta zic, nu cred că vedem surprize. Vedem că o mică surpriză am văzut-o în zona de jos la 4%. Bine că n-a fost sub zona de 4%, că atunci era destul de nasol. Adică dacă vedeam sub zona de 4%, momentan piața digeră aici. Piața digeră momentan. O să stăm să vedem ce se întâmplă și la deschiderea bursei. De mai stăm undeva o oră să vedem ce se întâmplă până atunci. Probabil direcția se va da atunci. Momentan foarte mare volatilitate aici pentru BTC, a atins 98.000, cât a fost aici? 98.189. ETH-ul ce face în timpul ăsta? Hai să ne uităm aici. ETH-ul să știi că n-a mișcat atât de mult ca Bitcoin, 2746, absolut nimic aici pe ETH BTC. ETH BTC oricum era în urcare cu 1.57 aici, dar ETH-ul zici că nici măcar n-a clintit, cel puțin momentan n-a avut o mare corecție aici. A urcat și ăsta în 2766 și acum a dat un pic înapoi. Da, lateral, adică momentan. Doar ce vrem să vedem, să digerăm un pic aceste date pe care le-am văzut aici. Hai să ne uităm la alte lucruri. Dacă ne uităm aici să vedem. Bun, deci unemployment rate-ul l-am văzut la 4. Nu e excelent. Luna asta probabil nu. Luna viitoare probabil vom vedea ceva urcări aici. Probabil 4,2, 4,3 luna viitoare. Cel mai probabil. Hai să vedem average hourly earnings. Ce s-a întâmplat. Consensul era la 0,3, a venit la 0,5. Din nou destul de hot. Average hourly earnings year over year 4,1. Așteptarea la consensul la 3,8. Hot și aici. Adică în mare parte pare hot aceste date pe șomaj. Ceea ce în final pare neutru bearish aici, dacă e să o iei realist vorbind. Singurul lucru bullish pe care poți să-l vezi în aceste date e acea adăugare mai mică pe locurile de muncă de 143.000 versus 170.000. Hai să vedem cine a avut dreptate aici în materie de bănci. Ia să ne uităm. Cine a zis 4% aici? Barclays a zis 4%, ok. Câte au fost care au zis 4%? Ia să ne uităm. Deci a zis Barclays, JP Morgan în sfârșit a avut dreptate. JP Morgan a zis 4%, Barclays a zis 4% și UBS a zis 4%. Deci doar 3 bănci au avut dreptate dintre toate astea de aici. Hai să ne uităm și la non-farm payrolls, care a venit undeva în zona asta de 143.000. A avut dreptate Standard Chartered, Morgan Stanley, HSBC, Daiwa a avut dreptate și atât. Restul n-au avut, au fost destul de departe restul. Doar asta, primele au avut dreptate de aici în materie de non-farm payrolls. Ok, ce cred că e? Pare un pic neutru bearish, dar trebuie să așteptăm un pic deschiderea piețelor, pentru că ai destul de hot, destul de aprins în continuare piața muncii, destul de aprinsă momentan piața muncii, ceea ce nu este extraordinar pentru tăiarea de dobândă. O să ne uităm să vedem dobânzile acum, ce impact au avut. Imediat ne uităm și imediat ne întoarcem pe chat. Ne uităm la dobânzi pe CME Watch Tool, nu știu dacă s-a updatat în timp real, pentru următoarea zonă din martie aici.
Bun, putem să vedem că avem 85% în momentul de față pentru a rămâne la același nivel, adică niciun fel de tăiere. Pentru 19 martie 2025, doar 14,5% în momentul de față. Acum, desigur, mai avem încă o citire săptămâna viitoare pe inflație. Deci această citire pe care o vedem aici pare un nothing burger momentan, pare un pic neutru bearish, dar vreau să vedem săptămâna viitoare. Dacă săptămâna viitoare, și imediat ne uităm aici la inflație pentru săptămâna viitoare, miercuri vom avea live după citirea pe inflație, probabil CryptoAce va avea live pe inflație săptămâna viitoare. Bun, deci dacă ne uităm săptămâna viitoare pe 13, dacă 13 nu e cu noroc, probabil nimic nu este cu noroc. Imediat ne uităm și vă arăt. 2 secunde. Bun. 2 secunde. Imediat. Bun. Deci aici avem săptămâna viitoare pe data de 12, nu 13, pe 12 februarie avem inflație. Aici la inflație ce vrem să vedem? Păi momentan forecast-ul e undeva la 2,9. Vrem să vedem sub 2,9. Vrem să vedem 2,7, 2,6 și atunci da, piața muncii stabilă, avem inflația care este în cădere, atunci ar fi mai bine să zicem așa, iar locurile de muncă pare că dau senzația că nu mai sunt atât de multe adăugate care ulterior va duce la urcare pe șomaj, nu? Așa putem citi. De săptămâna viitoare avem 2,9 aici, vrem să suntem 2,7, 2,6, adică destul de mult sub regiunea asta. De aici vorbește și Jerome Powell după, vedem aici Jerome Powell testimonii. De săptămâna viitoare o să avem multe lucruri de analizat aici, ok? Bun. Așteptăm să vedem ce se întâmplă cu piețele. Momentan pare că reacția este una super neutră aici. Neutră din perspectiva faptului că dacă vedeam astăzi, ok, deci dacă vedeam astăzi aici non-farm payrolls-ul care era peste 170.000, probabil acum eram într-o corecție destul de mare, dar având în vedere că am văzut 143.000 și ăsta a picat în 4, da? Cu cumularea asta de 143.000 e o citire cât de cât neutră, iar piața chiar asta ți-a arătat în primele minute de aici, o citire destul de neutră după cum se observă, iar momentan pare un pic pe urcare aici. Bun, neutră, a zice, vedem ce se întâmplă cu deschiderea piețelor. Ce a făcut dolarul? Hai să ne uităm un pic la dolar și la celelalte piețe și ne întoarcem imediat pe chat să vedem ce reacție ați avut voi pe chat aici. Bun, DXY aceeași reacție de la DXY, foarte interesant aici, adică na, uite-o. Dacă asta nu este neutră incertitudine aici masivă, ce e, știi? Acum apare că dolarul își revine și el odată cu piețele, ceea ce e foarte, foarte ciudat aici. Bun, așteptăm deschiderea piețelor să vedem ce reacție vom avea acolo. Vedem ce a făcut SPY-ul aici. Vedem la SPY. Ce a făcut? SPY-ul binișor momentan. Reacție decentă. Vedem doar minus 10,009 aici în zona de pre-market pentru SPY. Cât de decent. Vedem reacția la deschidere și ce zice piața până atunci, ok? În materie de această citire bună pe șomaj, dar proastă pe adăugarea de locuri de muncă. Bitcoin îmi pare că revine ușor, 97.870, nimic. Poate cripto și-a făcut deja corecție, având în vedere că aceste altcoin-uri au căzut foarte, foarte puternic în ultima perioadă și au căzut înainte. Dominanța avusese o cădere înainte și acum pare că recuperează un pic aici la foc intens. Ethereum, am zis, n-a făcut mare lucru, iar ETH-BTC pare că dă un pic înapoi, dar nimic fenomenal, iar ETH simplu înapoi de unde a plecat, 2750. Adică, momentan, niciun fel de reacție. Intra mai repede în scenariul ăsta de 4,1 aici, cu o reacție pentru Bitcoin de 1% și regiunea asta de aici pentru ETH cu o reacție similară, ok? Pentru Bitcoin 1%, iar pentru ETH aici 1,2. Adică mai repede în scenariul de 4,1 pentru că non-farm payrolls-ul a dat, să zicem, cât de cât bine, adică sub așteptările pieței. Și hai să vă zic aici care era concluzia. Cred că șomajul va rămâne la 4,1%, am zis în Patreon, însă locurile de muncă adăugate ar putea fi sub așteptările pieței. Deci îl anticipam oarecum că ăsta va fi sub așteptarea pieței, ceea ce ar putea oferi un nou impuls pozitiv piețelor. Probabilitatea este în favoarea taurelor în raport cu datele privind șomajul, mai ales după corecțiile semnificative ale corecțiilor din ultima perioadă. Ok, bun. Dacă era și 4,1 aici, era excelent. Cred că mergeam destul de sus, adică mergeam în ETH 2800 plus dacă vedeam șomajul la 4,1, dar n-a fost cazul perfect, adică n-a fost cazul perfect. Cazul perfect era 4,1, 4,2, iar să vedem non-farm payrolls-ul să-l vedem în scădere. Am zis că de urmărit BTC zona de 100.000 și ETH 2850 era decent. Încă se poate, dar vrem să vedem deschiderea pieței bursiere, momentan destul de multă incertitudine. Bun.
Dump directoare, vedem la deschiderea pieței în aproximativ o oră, o să rămânem aici să vedem și o să închem live-ul imediat după ce se deschide piața. Hai să fim realiști cu o inflația în scădere. Bun, da, inflația n-ar trebui să urce, având în vedere că Trump a zis că nu pune tarife momentan, deci inflația n-ar avea de ce să urce prea agresiv, ar trebui să fie în scădere undeva la 2,7 și atunci aceste date chiar ar arăta bine, deoarece locurile de muncă în scădere, șomajul da și el în scădere la 4, dar nu sub 4, iar inflația în scădere. Asta te aduce într-o zonă de echilibru, într-o zonă interesantă pentru soft landing, ok? Dar mai avem până la următoarea ședință, mai avem aici, dacă ne uităm pe luna viitoare, mai avem două citiri. Aici cred că vor fi surprize. Dacă ați văzut, dau ăștia afară pe capete din guvern, taie în carne vie din locurile de muncă, cred că vom vedea surprize aici. Adică aș fi foarte șocat, foarte șocat că aici, pe data de 7 martie aici, să nu vedem non-farm payrolls-ul în scădere, iar unemployment rate-ul să-l vedem și pe el în urcare, adică la 4,2-4,3. Aș fi destul de șocat. Întrebarea e dacă va fi suficient pentru Jerome Powell să taie. Rămâne de văzut ce se va întâmpla și cu piețele până atunci. Dacă vom fi într-o corecție mai mare pe piețe și imediat ne uităm la reverse repo și ce se întâmplă acolo, am scris ieri pe Twitter, atunci am putea vedea o tăiere de dobândă, dacă nu probabil va veni amânarea. Foarte important pentru piețe mai repede este acel quantitative tightening, oprirea lui, ceea ce Jerome Powell n-a dat niciun fel de context că va opri acel quantitative tightening decât să zicem așa o tăiere pe dobândă, ok? Bun. Deci rămâne, se amână să zicem așa deznodământul, pare cât de cât reacția pieței momentan bună, venită din acele non-farm payrolls, care au fost mult, să zicem, sub așteptarea pieței, ceea ce asta îți arată că în viitor cel mai probabil vei vedea și șomajul urcând, ok? Bun. Reacția pieței bunicică momentan, mediană, average, nimic fenomenal, vedem, așteptăm deschiderea pieței bursiere și acolo probabil se va decide treaba. Bun. Gold în urcare masivă. Hai să ne uităm, să vedem ce face și goldul aici și vedem ce fac. Ar fi interesant să ne uităm întâi pe bonds. Ok, bonzurile urcă aici, normal, cum era de așteptat, bonzurile urcă pe acest șomaj, deoarece așteaptă o inflație mai mare, nu? De asta, adică te aștepți odată ce piața muncii să fie atât de hot cât a fost în momentul de față la nivel de șomaj, nu la nivel neapărat de locuri de muncă adăugate, te aștepți ca piața să aștepte inflație în continuare și de asta ai avut probabil acest mic spike aici pe bonds. Bun. Ne uităm imediat și desigur analizăm și deschiderea pe piețe, deoarece acolo vom vedea probabil o reacție un pic mai mare și de la bonds, pe care o vedem în momentul de față cât de cât micuță aici momentan. Vrem să vedem ce se întâmplă când se deschid piețele aici. Bun. Forex am zis, DXY momentan sus, jos, incertitudine la fel ca celelalte piețe, o zonă de incertitudine, nu știe piața cum să se uite la aceste știri momentan, care ele se bat cap în cap, cel puțin momentan, destul de mult. Bun, cred că avem mai multă claritate luna viitoare sau săptămâna viitoare la inflație, asta e destul de clar. Bun, hai să ne uităm la Forex, să vedem ce se întâmplă, de fapt nu, la metale. Hai să ne uităm la metale, vedem ce se întâmplă cu aurul, că zicea cineva că este în creștere. Nu, aceeași reacție și pe aur, adică toate piețele au avut aceeași reacție de foarte mare incertitudine, adică nu înțelege piața momentan ce se întâmplă aici și e fix mandatul lui Trump, adică nu înțelege nimeni momentan nimic. Vedem probabil mai multă claritate luna viitoare aici în materie de date economice, pare că și ăsta e destul de în lateral. Dacă ne uităm, totuși a făcut un high aici în 2881 și acum a corectat un pic pe timeframe-urile mai mici. Hai să ne uităm ce se întâmplă. De ce cred că nu va crește prea mult inflația? Pentru că a zis că va duce prețul la combustibil în jos Trump și dacă ne uităm la commodities aici și ne uităm la crude oil, de când a zis Trump asta e în corecție și se poate observa de aici, din nivelul ăsta de 79, a tot picat, a mai avut un spike în 74 și acum în continuare corecție. De asta nu sunt atât de aprins în legătură cu inflația, pentru că da, cred că va face prin acel baby drill sau deal-urile pe care le va face, probabil va duce prețul la combustibil destul de jos și atunci și inflația probabil va pica. Acum nu știm dacă va pica corul, deoarece corul nu ține cont de aceste prețuri la benzină, la motorină, la toate astea pe partea de petrol. Nu ține cont. Acolo probabil va fi o problemă la PCE și la
și la Core CPI. Bun, Corn nu face prea mult de mare lucru în momentul de față, gazul natural, nimic nici ăsta. O reacție de incertitudine a pieței momentan, adică de incertitudine cum ai fi așteptat să fie după ce ai văzut rezultatele pe care le-am văzut momentan, piața digeră. Hai să ne uităm la altcoin-uri, vreți un pic să ne uităm la altcoin-uri până când vedem ce se întâmplă aici la deschiderea pieței. Altcoin-urile, bun, Ethena, aici n-am luat încă poziția înapoi, cu toate că eram destul de aproape de nivelul ăsta de 0.44, poziția vândută de aici, din range-ul ăsta, nu toată, o mică parte din poziția asta, ca să fie clar, încă țin poziția de aici din 31 de cenți, dar din nou vine într-o zonă cât de cât bună pentru cei care n-au acumulat nimic pe zonele astea de aici și au așteptat. Vine într-o zonă bună în continuare, 50, 43, 33, regiuni cât de cât decente pentru ceva ca Ethena aici, iar putem observa care sunt pumpurile astea, deoarece sunt importante. Monedele care își revin cel mai rapid, alea probabil o să aibă interes și aici ne referim desigur la partea de utility, ok? Bun. A picat, da, eram bearish de aici, din regiunea asta pentru Ethena, de când a picat range-ul ăsta, a atins și targetul 49 aici, aș fi vrut un pic mai jos, pe ăsta nu l-am reacumulat că mai aveam, erau altele pe listă pe care le aveam, de exemplu BeamX, care a mai luat o poziție să trag prețul mediu în jos, ok, aici, da, fix în nivelul ăsta, 001 am luat un pic mai devreme ceva Beam aici, putem să observăm din nou într-un range cât de cât decent aici pentru Beam, nu zic că n-ar mai putea avea corecții spre regiunile astea de aici, Beam în perioada viitoare, dar aici pare riscul destul de scăzut în materie de regiunile astea superioare în care ai putea fi. Bun, hai să vedem cum arată piața overall, ne uităm aici momentan pe Bubbles, Pengu urcă un pic 001, OEM în continuare se ține excelent $6, Bera Chain s-a listat și el aici undeva la 7,8, nu sunt mare fan, uitându-mă la proiect, poate să crească, dar nu neapărat mare fan Bera Chain. Nu știu dacă blockchain-ul are nevoie neapărat de încă un proiect de genul ăsta. Fetch urcă și el un pic 0.76, Ondo urcă și el un pic aici undeva la 1.2, Sandu 1.2 la fel pe urcare. Tau urcă un pic, a ajuns sub 300, n-a ajuns nici măcar sub 300, deci nu mi se pare încă într-o zonă bună de acumulare. Virtuals, da, destul de aproape de regiunea de sub 1, probabil de sub 1, o regiune măcar de swing, dar cred că regiunea interesantă pentru Virtuals ar fi undeva în zona de 60 de cenți la nivel macro. Bun, Theta undeva la 1% aici și pe urcare 1.36, a mai fost aici, e aceea zonă de jos în care îți iei perii, îți faci peri albi în cap de la Theta, de la TIA, de la toate astea. TIA, vorbim de TIA, înapoi la $3, ok, aici. Acum piața nu se mai așteaptă la niciun fel de urcare pe altcoin-uri. Am văzut multe capitulări, nu neapărat pe România, că noi aici stăm mai bine de obicei cu mentalul. Dar dacă te uiți pe extern, o să vezi că e măcel, adică dacă te uiți pe extern, măcel destul de mare, mai ales în materie de meme coinuri, că multe au capitulat foarte, foarte puternic și vă ziceam să aveți grijă cu ele, deoarece au performat foarte, foarte bine și dacă aveți profit să vă gândiți să ieșiți un pic din ele, dar dacă te uiți pe extern este măcel la nivel de extern, deoarece multă lume a capitulat și mulți au vândut, mulți au fost lichidați și tot așa. Bun, teoria în momentul de față pentru majoritate este că nu va mai fi la fel, corect? Da, puteți zice și voi asta, pentru că și vedem cine are dreptate în final dacă nu e la fel. Acum la fel nu poate să fie niciodată, adică să fie nici măcar 2017 cu 2021 n-a fost la fel și nici 2021 cu 2025 nu o să fie la fel. Nu o să performeze toate monedele, mai ales că acum avem o inflație foarte mare pe ele, dar cele care au construit probabil vor performa foarte, foarte bine, care au construit, care au echipe, care muncesc și fac lucrurile bune pe partea de blockchain, probabil vor performa destul de decent. Eu zic că altcoin season-ul va veni și va fi, este în fața noastră, în niciun caz în spatele nostru și asta poate să fie prima chestie pozitivă, dar din nou așteptările poate au fost prea mari în materie de aceste altcoin-uri. Acum multe au picat foarte, foarte agresiv, multe dintre ele vor pompa foarte, foarte agresiv ca de fiecare dată, dar poate nu spre prețurile, poate unde au fost intrările, mai ales dacă ai cumpărat o singură dată și de acolo n-ai mai tras prețurile medii în jos destul de mult. Dar acum, în mare parte din piață se așteaptă să nu fie la fel cum au zis și de Bitcoin când era la 50.000, dacă mai țineți minte, uitați-vă la videourile mele din trecut, erau mulți pe ce ziceau data asta ne întoarcem la 30.000, se termină ciclu, papa la revedere, vând, mulți au vândut și apoi și au văzut Bitcoin-ul că s-a dus la $100.000 la
câteva luni distanță. Din punctul meu de vedere, încă se poate întâmpla asta și în materie de altcoin, deoarece în momentul de față foarte, foarte puțin se mai așteaptă la chestii în materie de altcoin și mulți dintre aceștia au vândut. În ce? În Bitcoin, în Solana, în altele, în afară de altcoin-urile pe care le-au ținut până acum. De obicei, când majoritatea își dă seama de un trend, trendul fiind Bitcoin o perioadă destul de lungă, când majoritatea își dă seama că am primit comentarii, dacă data viitoare bag numai în Bitcoin sau acum am vândut tot și bag în Bitcoin, ok? Comentariile astea le-am primit și în 2020, comentariile astea le-am văzut că nu eram activ pe YouTube și în 2016-2017. Nu este nimic, absolut nimic nou pentru mine în materie de aceste comentarii, chiar și scriam pe Twitter că se formează din nou un nou val de Bitcoin maximaliști de fiecare dată când altcoin-urile pică, similar e de fiecare dată. Și când te duci în Bitcoin, în momentul ăla nu mai performează Bitcoin, similar cu momentul în care mulți dintre voi ați trecut din monedele vechi în monedele noi și-au luat minus 90%, iar cele vechi și-au retestat low, dar n-au mai luat 90%, ok? Când cineva vede, când toată lumea vede un trend, el este pe terminat. Acum, trendul care a fost până acum? Bitcoin, meme coin-uri și AI agents. Aproape de terminare, să zicem așa, acestui trend masiv. Ce urmează? Ar putea veni o revenire la ETH, la utility sau în alte zone în care retail-ul desigur nu o să vrea să fie investit. Retail-ul se întoarce în Bitcoin, se întoarce în meme-uri poate sau se întoarce în AI și probabil partea aia nu o să mai aibă performanțele pe care le-a avut până acum. Dacă a mers ceva în trecut, nu înseamnă, sau în ultimul an, nu înseamnă că acel trend va continua la infinit, ok? Depinde care e cea mai mare durere. Știi care ar fi cea mai mare durere acum pentru piață? Ar fi să nu mai performeze aproape nimic în afară de ETH. Și aia ar fi cea mai mare durere. Adică după ce ai văzut că Bitcoin s-a dus de la 15.000 la 100.000, iar celelalte altcoin-uri n-au performat deloc, iar ETH n-a performat deloc, cea mai mare durere pentru piață în momentul de față, după ce și-au vândut ETH-ul la BlackRock și la toți cei, ar fi să vadă ETH-ul mergând la 10, 15, 20.000 de dolari și celălalt să nu performeze deloc. Ar fi, cred că, cea mai mare durere pe care piața ar putea să o experimenteze în momentul de față, deoarece, din nou, mare parte din piață nu este investită în ETH, cum n-au fost investiți în Bitcoin în trecut, ok? Deloc, și au alte zone de speculă pe alte altcoin. Ar fi cea mai mare durere din punctul meu de vedere al pieței, deoarece și unii dintre long-term holderi ETH și-au capitulat pe ultima corecție și ar fi cea mai mare durere, sau să performeze doar cu sistemul ETH o perioadă de un an, 2, 3, habar n-am. Ar fi cea mai mare durere și cel mai hăituit raliu posibil pe care probabil l-ai văzut vreodată. Adică Solana nu o să se compare cu momentul când o să urce ETH și doar ETH. Adică o să fie tragedie din punctul meu de vedere pentru piață, deoarece mulți din nou sunt puțini care acumulează ETH în momentul ăsta, toți restul se uită în diferite zone, meme-uri, AI sau alte altcoin, habar n-am. Sau bagă în Solana acum, nu știu, la $200 sau cât e în momentul de față, sperând că se duce la 2000, habar n-am. Bun, dar cred că ar fi cea mai mare durere. Piețele întotdeauna îți fac durere, de asta fac durere majorității. De asta e bine să ai un echilibru, cum am avut și eu. Am avut Bitcoin, am avut ETH, am avut Solana, am avut SUI, am avut BNB, meme-uri n-am avut prea multe, destul de puține. Pe AI n-am avut extrem de multe lucruri pe inteligența artificială, nu niciun fel de problemă, câteva au performat dacă am avut, să zicem așa, echilibru. Dacă tu alegi o singură zonă, e posibil zona aia să nu-ți performeze o perioadă mai lungă dacă n-ai un echilibru pe piață. Ușor nu e. Am mai zis, ușor nu e, nici nu vrei să fie vreodată ușor în aceste piețe financiare, deoarece dacă era ușor nu mai existau aceste oportunități pe piață, ok? Deoarece în piețele financiare nu pot face bani toți sau scoate bani din piețele financiare toți, ok? Bun. Eu am expunere de 80% în ETH. Mi se pare mult dacă ai expunere. Acum depinde cum o gândești. Dar expunere în 80% în ETH înseamnă că tu chiar ai încredere. Acum poate să fie de partea ta. Acumulează BlackRock, a acumulat unul pe 6 zile la rând, acumulează fondul lui Trump, acumulează toate banele, acumulează toți pensionarii, aia nu mai vând niciodată. Îți dai seama de cele mai multe ori ETH-ul. Deci da, din punctul meu de vedere e chestiune de timp până când ETH-ul de pe exchange-uri este în picaj. Putem să ne uităm dacă vreți, dar e în picaj de multe luni de zile. Deci nu prea mai există supply. Că da, și poți să faci această zonă de volatilitate pe care ai văzut-o pe ETH, deoarece puțin ETH
dau prețul în momentul de față. Dar în momentul când vine un influx mare de cerere pentru ETH, o să vezi la fel ca Bitcoin, o explozie mult mai mare ca la Bitcoin, deoarece capitalizarea e mai mică. Adică ce ai văzut la Bitcoin, ca s-a dus din 50.000 în 100, la ETH o să fie dublu cel mai probabil, deoarece capitalizarea este mică. Adică o să ducă mult mai repede și mult mai sus decât reacția pe care a avut-o Bitcoin, la fel și altcoin-urile mai mici, dacă au cumva cerere în zona respectivă. Bun. Am trecut prin lucruri complicate în cripto, dar ne-au călit destul de mult, dar din nou în ultima perioadă ni se încearcă răbdarea și multe alte chestii, adică te încearcă, pur și simplu piața te încearcă de fiecare dată și în cripto nu te încearcă nicăieri, adică în cripto, în zona asta de aici, nu există piață care să te încerce mai puternic, emoțional și la nivel de a pleca și a-ți băga picioarele și a nu mai vrea să investești vreodată în nimic altceva. Nu există piață. Dar, la polul opus, nu există piață de pe planeta asta să-ți dea gain-uri mai mari decât le-ai face în cripto. Adică nu există. Există și risc, există și o oportunitate în același timp. De asta ne place, de asta e frumoasă, de asta toată lumea ar vrea o parte să aibă și ei o parte din zona asta de cripto, dar când intră își dau seama că poate volatilitatea e prea mare ca să poată să o ducă în timp. Bun. Cât se deschide bursa? În aproximativ 35 de minute se deschide bursa americană. Bun. Tu cât ai expunere în TH și undeva probabil spre 27% am expunere în TH ultima oară când m-am uitat, trebuie să fac update la portofoliu. Da, am destulă, am mai mult decât în Bitcoin momentan. Am avut în Bitcoin o lungă perioadă pe durata bear-ului 2022-2023, dar din 2024 a trecut TH pe primul loc. E ok, adică nu e niciun fel de problemă. Mai am și Bitcoin, mai am și Bitcoin suficient, mai am și o lichiditate pe care am vândut în decembrie și am zis public ce am vândut în decembrie. Tot ce am vândut, tot ce am cumpărat, adică la transparență nu știu dacă aș putea să fiu mai transparent decât am fost până acum. Asta nu înseamnă că am luat doar decizii bune. Oricine vă vrăjește că a luat numai decizii bune nu există. Chiar și cei mai mari investitori, adică mult mai mari ca mine, care au 15-20 de ani experiență, până și ei au decizii proaste câteodată. De exemplu, Michael Burry când a zis sell în 2022 sau 2023, în 2023 cred că, iar piața bursieră a făcut plus 50% peste. Adică pur și simplu e dificil să zicem așa să ai dreptate mereu. Important e să ai echilibru, că ăla te salvează în final. Dacă spui toți banii într-un coș, poate coșul ăla nu performează o perioadă sau deloc. Bun, mai departe, tu ai acumulat în momentul de față ETH sau alte monede? Dacă e vorba de risc pe care mulți dintre voi l-ați înțeles. Lăsați ceva un comentariu pe Twitter mai devreme. Acum am înțeles și eu ce înseamnă Bitcoin. De acum o să investesc numai în Bitcoin și am răspuns, depinde de risc. Adică e cineva care investește în Bitcoin, dacă tu investești în Bitcoin la 100.000, poate în următorii 5 ani o să facă 200.000, deci o să faci 2x. Dacă ăla e riscul tău și bagi o sumă mai mare, stai safe în Bitcoin, adică stai safe în Bitcoin. Dacă vrei un risc mai median, te raportezi la ETH, care ar putea să facă 5x de exemplu în următorii 5 ani de zile. Okay? Și atunci ai riscul mai mare, să zicem, dar ai și reward-ul mai mare. Dar trebuie să-ți înțelegi riscul tău personal. Dacă tu vrei să faci și mai mulți bani, adică vrei să bagi, nu știu, 10.000, să faci 100.000, 200.000, atunci te uiți realist la altcoinuri, vezi care sunt interesante, vezi tokenomics-ul, vezi cât au picat până acum și zici, ok, hai să vedem ZK Sync, hai să vedem FCI, hai să vedem TIA, hai să vedem altele, ok, din zonele astea aici, TAO sau altele, ok, la zona de speculă. Totul se duce la risc, nu înseamnă că dacă ai experimentat ceva până acum, poate ți-ai dat seama că riscul tău nu era ăla și ai zis, gata mă, de acum încolo Bitcoin. Dar din nou, la Bitcoin nu poți să te aștepți la Bitcoin să ducă la 1 milion în următoarele 3 luni, că nu merge așa, adică matematica și nu merge așa urcarea, adică n-ai cum să duci Bitcoin la 20 de trilioane în 3 luni sau într-un an. Foarte complicat, ok? Sau te uiți la un link, de exemplu, care din nou este într-o zonă foarte, foarte decentă și reacumulează de mulți ani de zile. Răbdarea e foarte importantă când vine vorba de piețe financiare, deoarece piețele poate să rămână iraționale o perioadă foarte lungă de timp. Cu toate că
baza ta era bună, adică tu zici cumperi Link de exemplu, da? Cumperi la $20 sau $25 și tu zici baza mea e că Link se va tranzacționa la 100. Ce-ți face piața după? Stă Link în lateral 2 ani, între timp după 2 ani mai pică în 10, se duce în 15, se întoarce în 20, se duce în 15, iar 20, se duce în 30, se duce în 50, zici gata, pleacă, se întoarce în 25, adică te pune pur și simplu la încercare dacă tu n-ai un plan bine definit și ai o așteptare destul de decent, ok? Și dacă crezi în ceva, adaugi pe poziția aia, nu stai să plângi pe pozițiile respective, ok? Bun. Bun. TV-urile pe ETH, la ETH e huge. Da, dacă mai pui și Layer 2-urile o să fie și mai huge. Adică ecosistemul e bun. Iar vine un update acum pe ETH, în aprilie, mai rămâne de văzut, care din nou o să facă rețeaua și mai sexy. Dar na, ăștia, spre deosebire de noi, retail-ul, aceste fonduri, BlackRock și toate celelalte care tot acumulează ETH și le gândesc pe termen lung, iar clienții lor gândesc pe termen lung. Asta e diferența. Fondurile de pensii gândesc pe termen lung, fondurile de investiții gândesc pe termen lung. Adică nu-ți iau ETH azi la 2500 să ți-l vândă la 3000. Ce rost are? Adică nu la asta se gândesc ei. Ei se gândesc, bă, cum facem să scoatem retail-ul din joc? Adică să n-aibă acces, cum au făcut cu Bitcoin. Același lucru au făcut cu Bitcoin. Au scos retail-ul din joc, pe sub mână ei acumulau. Când Bitcoin pica la 17.000, la 21.000, la 30.000, de la 30.000 la 25.000, retail-ul pleca, s-a dus la 50.000, a stat în lateral 7 luni de zile în range-ul. Retail-ul a plecat, pe la revedere, s-a terminat ciclul. Opa, 100.000 în momentul ăla. Ok, când retail-ul n-a mai mișcat și retail-ul nu o să mai poată să cumpere Bitcoin la 100.000 un Bitcoin, că n-are bani de unde să cumpere. La fel și la ETH, era $100, $300, $500, s-a dus la 1.000, s-a dus la 4.800, a picat înapoi în 1.000, stă acum în 2.000, 2.500, acumulează, pentru că gândirea lor și jocul e total diferit față de noi și timpul pe care l-au e mult mai lung. Pe ei ce interesează? Să acumuleze supply. Ați văzut că s-a întâmplat chestii de când a început BlackRock să acumuleze supply. Acum are aproape 3% din supply-ul Bitcoin BlackRock. Așa o să aibă și din ETH. Și când e momentul o să-i dea drumul, nu e niciun fel de problemă. Bun, acum se schimbă manipulatorii, dacă nu v-ați prins. De asta și s-a întâmplat pe altcoin-uri, că nu e nimic la întâmplare în ceea ce privește piața de criptomonede. Pur și simplu se schimbă manipulatorii, iar manipulatorii vechi au avut o ultimă șansă să manipuleze și ei piața în favoarea lor. Deoarece acum intră alți manipulatori mai mari decât ei, un rechin mai mare. Până acum au scos FTX, au făcut, să zicem așa, o reglementare. Au făcut un ETF, nu știu ce, dar acum ce vor? Vor să acapareze lichiditatea, nu? De-aia fac și stablecoin-urile lor proprii, de-aia încearcă să le reglementeze stablecoin-urile, e destul de clar și a fost semnalul clar pentru ăștia vechi, ok, din garda veche. Bă, nu se mai poate, nu mai putem să o manipulăm noi, o să vină să manipuleze alții. Întotdeauna piețele sunt manipulate și sus și jos, asta ca să știți. Că toți zici, manipulare în zona de jos, dar când crește, nu mai zici că e manipulare. În ambele direcții. Ok? Cu cât assetul este mai mare în capitalizare, cu atât e mai greu de manipulat, cu cât are capitalizarea mai mică, cu atât e mai ușor de manipulat. De asta Bitcoin a stat la 97.000, nu? Iar celelalte altcoin-uri, buf, sus, jos, buf, deoarece capitalizare mică, lichiditate mică, pam, imediat le duci unde vrei tu. Ok? Și scapi de toți paraziții pe care nu-i vrei în piață după. Bun, vine sânge pe weekend pressing. Cât sânge să mai vină, mă? Cât sânge mai vreți? Adică asta zic, vreți să miroasă sânge, să fie numai sânge pe străzi, peste tot? Cât sânge? Că a fost la sânge suficient, a zice. Bun. Vreți mai jos mulți dintre voi, știu, dar na. Are cineva curaj să cumpere Varta, nu știu ce este Varta, alții cresc la nivelul de ieri înainte de cădere, da. Exact, momentan pare că multe dintre ele au acest specific de formațiune de bottom dacă te uiți pe timeframe-urile mai mici, inclusiv ETH, dacă te uiți pe timeframe-urile mai mici, poți să faci caz aici de un potențial bottom pe ETH. Și întrebarea e dacă de ziua mea a fost bottom-ul final pentru ETH sau nu. Vedem în zile viitoare, în lune viitoare aici. Dar dacă te uiți, ai week-ul ăsta de aici, ai o încercare de retestare în regiunea asta, din punctul meu de vedere era și mai frumos să retesteze aici în prima fază, în 2450. De ce? Păi ți-a dat week-ul ăsta de aici, a speriat piața și acum îți mai dă o sperietură că se întoarce și ți-l fură și ți-l ia și ți-l duce sub regiunea asta de aici și atunci te panică și mai tare, știi, când vine în range-ul ăsta. Dar băi, apoi îți face mutarea în zona superioară. Da, nu trebuie neapărat. Rămâne de văzut. Momentan nu arată chiar rău, dar trendul este bearish până când urcă măcar peste 2850 și
3000, regiunile astea superioare, ai corecția, de obicei asta continuă, măcar așa, până când îți face un reversal din range-ul ăsta de aici. Bun, și ziceam, repet, știu că mă repet, dar dacă week-ul ăsta nu este retestat într-o lună, sunt mari șanse ca asta să nu mai fie retestat o lungă perioadă de aici la 2000 și să vă uitați cu drag la ETH, mamă, $2000 aici, regiunea asta, când ăsta o să fie up only o perioadă, ok? Bun. Să curgă sângele. Cât sânge mai vreți, mă? Cât sânge mai vreți, că renunță 50% din piață dacă mai vine încă o dată. Dacă mai vine încă un val, renunță încă 50% din piață. Vreți să rămânem 10 aici? Adică părere sui mai merită. Merita când era sub $1. Când riscul era mic. Acum, nu știu, ai atât de multe care sunt la riscul lui sui, te uiți la sui. Acum poți să te uiți la sui că zici, mama, a ținut bine, dar hai să ne uităm aici, la realist, la sui pe EMA-uri, cum arată. Nu e încă atât de grav, dar ți-a făcut aici, s-a picat sub 9 EMA, 21 ți-a testat și acum pare că tatonează zona asta de aici cu un X destul de mare în range-ul ăsta. Chiar dacă ăsta își revine, va sta o lungă perioadă aici, măcar o lună sau chiar poate mai mult în range-ul ăsta până când va încerca din nou zonele astea superioare pentru sui. Dar asta care performează de obicei performează în continuare. Acum, na, la sui riscul e mai mare aici. Riscul bun era aici pentru sui, când l-am și acumulat, 70-80 de cenți. Aici riști cumva să intri într-o zonă în care au intrat mulți și îți explic imediat. Risc să zici, ok, de la $3 face 10, ok, faci un 3x, iar riscul e să ducă înapoi în 60-70 de cenți. De exemplu, Arbitrum, ok? Bun, hai să luăm cazul Arbitrum. Aici, care momentan este în 46 și e ceva ce am mai acumulat în ultima perioadă, că trebuie să-mi scad prețul mediu. Bun, era Arbitrum aici, în zona asta, mulți dintre voi erați aici, în 2023, era undeva la 80 de cenți, s-a dus din 80 de cenți în 2,4 în regiunea asta de aici, mai puțin ca sui, adică s-a dus în regiunea asta de aici. Aici mulți au cumpărat cu gândul că din 2,4 din regiunea asta de aici se va duce în 5. În range-ul ăsta, de aici, 5, ok? Asta era, să zicem, un target. Adică se făcea un 2x și un pic. Iar riscul era asta, minus 80%. Aia de cât a luat de aici. Minus 80, exact minus 80%. Deci când intri în sui, ăla e riscul tău în momentul de față. Riscul tău e ca sui să fi pus topul în zona asta de aici, ok? Și să-l rulezi în jos 80%. Aia de cât are momentan. Cât ar fi un minus 80%? Ar fi $1 sau sub $1, regiunea asta de aici. Asta ar fi riscul tău, să cumperi sui la 3,31 în momentul de față, ok? În range-ul ăsta de aici, după ce e în trend descendent, după ce ți-a picat sub toate EMR-urile astea de aici. Am vândut sui, da, am luat 0,7-le, 0,70 ceva și am vândut. Am vândut prima dată 3.2, am vândut aproape 4.2, am vândut 4.7, 4.8, am tot vândut zonele astea de aici pentru sui, dar mai am poziția. Mi-o recuperez numai dacă îl văd pe aici, nu știu, 1.6, 1.4, 1.3, regiunile astea. Aici nu mă interesează, momentan stau pe poziție. Dar asta e, trebuie să înțelegi riscul. Înainte să întrebi, bă, e bine să cumpăr sui aici. Ok, dar care e riscul tău? Poți să duci un minus 80% de aici? Cum vei reacționa în momentul când se va duce un minus 80%? Vei începe să înjuri, vei ieși, vei sparge monitorul, vei vomita pe tastatură, ce se va întâmpla atunci, știi, momentul ăla? Mai adaugi aici, în regiunea asta? Dacă nu, înseamnă că nu vrei să cumperi sui aici, de fapt, ok? Dacă nu poți să mai adaugi aici. Dacă nu poți să mai adaugi aici, n-ai ce căuta în sui în regiunea asta de aici. Chiar dacă el se duce în 10. Chiar dacă el se duce în 10. Riscul tău nu e pentru a cumpăra sui aici. Dacă tu zici, ok, cumpăr aici, poate mai adaug și aici niciun fel de problemă, dacă se duce aici e o oportunitate, atunci da, sui este pentru tine aici. Este pentru tine să-l cumperi la 3.33 fără niciun fel de problemă dacă tu mai poți să cumperi în 3-4 zone, odată ce ăsta pică spre regiunile astea de aici și ai încredere în sui că va performa. Okay? Deci așa se gândește. Okay? Așa se gândește. Nu zici să cumpăr sui aici, este o oportunitate. Păi hai să ne vedem. Riscul, hai să vedem. Mai pot să cumpăr aici, vreau, nu mai vreau. Atunci nu cumpăr aici, ce să fac cu el aici, în zona asta, ok. Care e riscul? Care e posibilă recompensă? Nu știu, $10 pentru. Îmi place, nu-mi place. Aici, gândește un pic. Înainte să apeși butonul de buy, dai un pic o gândire, măcar 2 minute și o să vezi diferențele. Bun. Azi ne ce face Bitcoin între timp? 99.000 pentru Bitcoin. 99.000. Pare că momentan datele alea pe NFP, pe Non-Farm Payrolls, bune. Ce gândește piața? Greu de zis. Gândește soft landing, inflația pică, NFP-ul e greu de gândit în momentul de față la ce reacționează piața aici. Dar mai avem câteva minute și vedem ce se întâmplă și cu bursa americană. Hai să vedem. SPY-ul.
Spaiu. Păi Spaiu a venit pe plus, să-l vedem 006 aici. Pare că și Spaiu o să reacționeze bine, adică și bursa și S&P-ul o să reacționeze destul de bine aici pe aceste date. Zice piața că vine soft landing săptămâna viitoare, pică inflația? Vedem. E unul, am renunțat la BTC, ETH și atât. Dacă ai încredere mare în ETH, yes sir. Bun. Să vezi când face TIA din $3 6, să vezi cum vin din nou oamenii să cumpere. Băi, când prețul scade e greu să cumperi. Adevărat. Ziceau mulți, mamă, dacă pică aia, iau aia. Dacă când vezi cuțitul în cădere. Când vezi cuțitul în cădere, îți pui întrebări despre viață, stele, lună. Și tot ce ai când vezi cuțitul ăsta în cădere. Ce ușor, ce bine că am cumpărat Solana la $8, 10, 12, whatever, 15, ce ușor a fost pentru tine, dar așa arăta Solana. Așa arăta Solana când s-a cumpărat Solana, fix așa arăta. Așa era. Ziceai că se duce la 0 și nu mai scoate nimeni din groapă, ok? Nu mai scoate nimeni din groapă. Pur psihologic, când piața pică și e în picaj și arată că pică și sparge niște zone, zici, aoleu, îți cumpăr așa ceva. Nu pot să cumpăr așa ceva. Păi asta zic, dacă nu poți să cumperi, nu e pentru tine piața asta, deoarece piața asta e foarte frumoasă, foarte volatilă, foarte activă. Frumoasă, adică pur și simplu e frumoasă, în continuare e frumoasă, ceea ce nu mă așteptam să mai fie atât de frumoasă după ce am văzut toate ETF-urile și toate zonele astea de lichiditate. Va fi din ce în ce mai nefrumoasă în viitor, adică volatilitatea va fi din ce în ce mai scurtă, dar și oportunitățile vor fi mai scurte în viitor. Bun. Bun. Îți dai seama dacă TIA, de exemplu, se duce în $50 de aici sau și în 30, că ar fi un 10x de aici. Îți dai seama că mulți ar zice, ai luat TIA aici, în regiunea asta, și pe urmă o să-i arăți video ăsta. Da, am luat, dar aici dacă pierdea regiunea asta, nu știu unde să oprea. Adică putea să oprească la 0, putea să oprească în 0,375, în 0,5, în minus 1, adică putea să ducă negativ. Dacă dăm graficul în jos, putea să ducă negativ. Da, mare noroc, îl vedeam la minus 0,00 pe TIA aici. Iar portofelul era și el în groapă. Înțelegi? Adică în momentul când piața va performa din nou vor veni oameni să zică, au, ce bine, ce tare, ce ușor, ce whatever. Da, foarte ușor, foarte ușor, îmbătrânim într-o săptămână cât în 6 ani. Adică e foarte ușor pe criptomonede, foarte ușor de tranzacționat. Bun. Păcat că nu mai am cash. Poți să faci rost dacă chiar vrei, Damian Paul. Poți să faci chestii ca să faci rost de bani. Bun. Daniel, mai vezi pe TIA targeturi de 20, 30, 50? Dacă nu mai vedeam targeturi, nu mai cumpăram. Am acumulat TIA, vedem care e prețul mediu. Probabil acum prețul mediu a scăzut spre 5, 4, 5 în regiunea aia. Ce e bine momentan pentru mine pe TIA. Dacă nu mai vedeam o oportunitate pentru TIA să ajungă în zonă, nu mai acumulam. Nu, e destul de simplu. Bun. Dacă nu vor crește, le țin până în următorul bull market, zice Alexandru Doboș. Vedem, momentan nici măcar eu zic că nu s-a terminat ăsta. La ce bull market să discutăm? Decât despre Bitcoin. Bitcoin a avut bull market, SUI a avut bull market, meme-coin-urile au avut bull market, unele dintre ele, că altele, să fac 1 milion de meme-coin-uri pe zi, 99% se duc la 0, iar 1% performează. Nu poți să zici neapărat că ai avut și un bull market mare. Ai avut doar la unele meme-coin-uri un bull market mare. Ok. La restul nu. La restul monedelor ești în depresie. Sub depresie. Dacă ai intrat sub depresie în momentul de față. Intri sub depresie. Te duci și mai găsești niște depresie. Când crezi că depresia s-a terminat, mai deschizi o ușă și mai vezi o depresie. Știi? Adică și asta. Și te lovește în față. Bun. Eu în același situație am investit tot și am rămas fără job. Acum sunt minus 70% și am vândut și pe minus. Fără de job, schimbă-ți viața și pe urmă o să vezi că și criptomonedele o să-și revină și ele. Pleacă de la tine întâi și o să vezi că piața o să-și revină. Ce s-a întâmplat? Nu am fost atent. Văd că BTC crește. Da, crește momentan. Crește pe zona în care am văzut NFP-ul în scădere față de ce era așteptat și imediat vă arăt. Pentru cei care ați intrat mai târziu. Deci am avut aici, pe data de 7, am văzut unemployment rate-ul care vine la 4, sub așteptarea pieței care era 4,1, bearish asta, dar
compensează cu non-farm payrolls la 143.000. Probabil piața se gândește, 143.000 actual. Asta nici măcar nu sunt 143.000, deoarece în procentaj de peste 50% asta se revizuiesc în jos. Deci probabil luna viitoare o să le revizuiești la, nu știu, 100.000, înțelegi ce zic? De asta probabil piața zice, ok, știi ceva, nu e chiar atât de rău 4 momentan pe ianuarie, probabil în februarie vom vedea șomajul la 4,3, având în vedere că ăsta e într-un fel în cădere aici. Putem să vedem, aici a avut 307.000, 261.000 și acum apare că casa la 143.000, adică la nivel, nu știu, din octombrie, din august, din nivelurile astea de aici. Adică cumva piața muncii, da, e în același timp ca pisica lui Schrödinger, e în același timp și puternică, dar și în cădere. Adică e puternică momentan, dar pe termen de o lună, 2-3, probabil nu va mai fi. Cel puțin asta e traducerea pe care pot să o fac după analiza asta, niște date foarte care se bat cap în cap și am tot avut săptămâna asta date care s-au bătut în cap în materie de piața muncii. Okay. Bun. De asta 99,6. Bitcoin reacționează ca și cum am văzut 4,1 aici, dacă ne uităm. Ok. Reacționează ca și cum am văzut 4,1. Asta e TH-ul, 4,1. Ok, aici care ducea prețul în zona de 98.688, chiar mai bine reacționează de 4,1, reacționează ca și cum am văzut 4,2 aici de fapt pe șomaj. Din perspectiva faptului că am văzut acest NFP destul de bun. Bun, aici, dacă NFP vine peste 160.000, are incapacitate muncii puternică, ok. NFP vine 170, există 120, ar putea semnala o încetinire a pieței muncii, vezi? Ceea ce ar crește șansele unei tăieri a dobânzii mai devreme. Dar acum nu știi cum să o citești, pentru că ai văzut șomajul în scădere, vezi, e un pic ciudat. Dar opinia a fost cât de cât on point aici în materie de creștere sau scădere a pieței. Am zis destul de clar, șomajul 4,1 a venit 4, dar locurile de muncă adăugate ar putea fi sub așteptările pieței, ceea ce ar putea oferi un impuls piețelor, ceea ce pare că se întâmplă momentan. Vedem cât ține acest impuls de aici momentan, un impuls bun, să ducă impulsul, că am văzut numai impulsuri în jos, vrem să vedem și impulsuri în sus acum. Indiferent, să zicem așa, de pe ce știri. Eten aici, hai cu ea la cer, că e foame, accelarul, l-am luat și pe ăsta, că na, ce să mai faci, a trebuit să adaug și aici, că s-a întors în regiunile astea de jos, am mai băgat în trust aici niște accelar, n-am luat rune, presupun că accelarul ar avea o oportunitate mai bună aici. Injectiv n-am vândut, dar e posibil să fac o schimbare în portofoliu între el și, nu știu, Link sau alte zone. Feciu aici n-am mai luat pentru că așteptam regiunea asta de jos, pare momentan destul de bine. Închiderea de săptămână va fi importantă pentru multe altcoinuri, inclusiv dragul nostru e-gold aici, inclusiv ăsta. O închidere aici salvează. Îl salvează, că îți place, că nu-ți place, că îl vrei la 0, că îl vrei la 10, că îl vrei whatever. Te salvează aici dacă închide peste nivelul de 22. Salvează din nou în săptămâna cu week-ul ăsta de aici. A arătat destul de bine. Ondo a acumulat fondul lui Trump și din nou arată din ce în ce mai sexy aici pe weekly după week-ul ăsta. Dar bullish doar peste regiunea de 1.52-1.6 aici. Dar arată din ce în ce mai sexy. Mai ales că tot acumulează fondul lui Trump aici, acest Ondo. Asta arată mai sexy momentan decât arăta aici, când a testat regiunea asta de 1.3. Ți-a ținut de mai multe ori, inclusiv week-ul ăsta de testat 94 de cenți. Poate să fie suficient aici pentru Ondo, pentru ceva ca Ondo. Polkadot, ce a făcut? A venit, a testat din nou regiunea asta și din nou a rezistat. Doamne ajută. Doamne ajută, dar așa arată depresia. Așa arată depresia. Dacă vreți să știți cum arată depresia, dacă ar fi într-o poză de preț, așa ar arăta depresia în materie de Polkadot. Mențin în continuare poziția luată la 36 aici, 37-36 pentru Polkadot. BIM-ul crește și el aici, din nou s-ar salva, dar abia, nu știu, peste 1.12 aici, regiunea asta, nu știu dacă, dar măcar să închidă peste 1, ceea ce ar fi o mică salvare aici pentru el. În aproximativ 10 minute se deschide piața bursieră și vom vedea ce se întâmplă pe zona de volatilitate. Teta nimic, a mai fost aici, absolut nimic. Ar fi frumos o închidere peste 1.6, măcar peste 1.47 săptămâna asta ar fi destul de bună. Vă aștept probabil din nou pe un nou live duminică în care vom analiza închiderea săptămânii, una dintre cele mai interesante. De ce? Luna asta, februarie, este o lună bullish, istoric, adică dacă e să iei istoric, cred că, nu știu, ce era mai, octombrie poate era mai bullish ca lună decât februarie. Istoric este o lună bullish, de asta și market makerii au norocit piața fix în luna asta, februarie. Okay. Doar ce multă lume s-a așteptat la PAM și au luat multe poziții de lung și a lichidat foarte, foarte frumos.
pe toți. ZK-ul, de exemplu, n-am mai acumulat, e în același preț în care am luat și am aici. Dacă se mai duce mai jos, probabil mai adaug și ceva aici, că poate vreau să-l bag în portofoliul de bază. Acest ZK. Altceva, Link am mai luat, da, pe zona asta de aici am mai luat, din nou nu-ți face absolut nimic decât să redeseze range-ul ăsta, dacă ține nivelul ăsta e ok, 18, dacă ține 18 este foarte, foarte ok, nu s-a schimbat nimic la nivel de trend pentru Chainlink aici, absolut nimic. Bun, Trump încearcă un bottom mai sus decât era preconizat, gen zona aia de 10, îți încearcă un bottom aici. Pisul și ăsta ar trebui să mai umbru un pic la Ghiozdan, pentru el doar ce a căzut destul de mult și aș putea duce prețul mediu destul de bine în jos spre zonele astea de aici pentru PIT. Rămâne de văzut în perioada viitoare. Atomul dezamăgitor, dar n-a făcut altceva decât să-ți retesteze low-ul ăsta de aici. Absolut nimic altceva, cu ceva volum, nimic extraordinar. NIO, am spune că NIO nu urcă peste regiunea asta de 23, nu pupăm altcoin season, destul de aproape, dar teoria spune că în continuare este bullish, că îți place că nu. Acest NIO este bine și mersi în continuare și îți face numai minim în urcare aici și maxime în urcare cât de cât pe range-ul ăsta. Ai avut chiar și aici, asta vedem. Da, ai avut un maxim în urcare. În continuare bine, dacă observi trecutul aici pentru NIO, a făcut ceva similar și aici. Cât stă în range-ul ăsta rămâne de văzut. Dar din nou, oportunitate aici, oportunitate aici, oricum mai dau pentru NIO. Oportunitate de buy aici, oportunitate de sell aici, la fel și pe celelalte altcoin-uri, ok? Încetați cu plânsul, hai la acțiune, că dacă acționați suficient de bine și poziționați suficient de bine, cred că în câteva luni de zile din nou o să avem prețurile destul de ridicate pentru aceste altcoin-uri, cum le-am mai avut și în trecut. Aproape 2800 ETH aici. Chat, este ăsta bottom pe ETH. Să facem aici un pull. L-am făcut pe celălalt, hai să vedem ce a zis. Dacă vă place conținutul, aveți aici butonul de like, mai avem 10 minute până la deschiderea bursei americane și nu mai stăm prea mult. Deci super chat-uri nu lăsați că n-am timp să le fac. Nu știu, am văzut câteva pe aici, de exemplu. De ce ți se pare bearish o menținere? Piețele le place ca stabilitate? Depinde. Nu cred că problema momentan este în materie de dobânzi neapărat. Este în materie de quantitative tightening în momentul de față. Măcar un hint că ar opri acel quantitative tightening tot ar fi excelent. Ok? Ori tăiere mai gravă de dobânzi, da, poate nu este excelent, deoarece vine la pachet cu un crash pe piață. Da, o tăiere de 25 de puncte de bază care să ducă măcar spre zona de 4, nu mi se pare. Istoric, ai avut corecții masive când te îndreptai spre target, adică când te îndreptai spre zona de target a Fedului pentru dobânzi. Atunci începe o corecție un pic mai mare. Nu în faza incipientă, plus piețele în momentul de față de cripto s-au purtat un pic diferit din pricina lichidității. Adică trebuie să iei și alți factori în calcul, nu neapărat că dacă s-a întâmplat, nu știu, 2008 sau alte zone se întâmplă la fel, trebuie să iei în niște alți factori, mai mulți factori în calcul pentru a vedea dacă cumva când pică dobânzile vine neapărat și o mare corecție pe piață. Nu neapărat, și poți să iei istoria să vezi că nu a fost mereu la fel. Trebuie să te uiți la, desigur, și unde e piața bursieră, trebuie să te uiți și unde sunt alte piețe și cum reacționează, trebuie să te uiți și inflația, trebuie să te uiți și ce zicea Fedul de quantitative tightening în momentul ăla. Mai multe chestii trebuie să le iei în calcul. Bun, ce am zis că facem, că am și uitat. Amintiți-mi pe chat, era ceva important. Am zis să apăsați butonul de like aici și ne uităm la nu știu, lăsați-mi pe chat. La ce ne uitam? Bun. TIA egal Theta și Atom. Vedem în câteva luni. Rămâne de văzut. Se poate, orice se poate, îți dai seama. Dar se poate și TIA să fie o Solana sau orice altceva care performează din zona de low. Doar ce TIA n-a avut chiar potențial de urcări. Bun. Ce am zis? BTC la 100k? E la 100k sau? Bun. La ce am zis că ne uităm? Dacă e bottom la ETH, da, corect, perfect, mersi. Mersi că mi-ați amintit. E 100k BTC-ul aici sau ia să vedem. 99,7 aproape. Aproape de 100k. Aproape de 100k din nou. Să vină meme-urile. Când a atins din nou Bitcoin 100.000, ETH din nou este $500.
Bun, hai să punem aici, mai avem câteva minute până când se deschide piața, punem un pull. Trebuie să-l oprim pe ăsta întâi, că nu ne lasă YouTube-ul să punem mai multe. Ia asta e așa. Deci aici peste 4,42%, sub 4,1% doar 26% aici au fost pe fază. Bun, am oprit pe ăsta și punem încă unul. Bun. A fost subsol pe ETH pe 3 februarie de ziua mea. Ia să vedem. Adică subsol mă refer că nu mai atinge zona aia în următorii mulți ani de zile. Da? Nu. Ia să vedem. Sincer, cam 50-50, dar hai să vedem ce zice comunitatea, dacă zice și ea 50-50. Imediat ne uităm. Bun, dacă a făcut Ethernet subsolul, ETH scade la 2500 aici, da, sunt meme-urile alea. Avem 5 minute până când se deschide cazinou adevărat. Bun, BTC a atins 100.000, deci a atins mai devreme, nu știu, pe unele exchange-uri pare că a atins 100.000 mai devreme. Un pic, ia să dacă pe Coinbase a atins 100. A atins 100? Ia. No, da, a atins-o. 100.000 în cap a atins aici. 100.000 în cap a atins BTC-ul. Băi, reacție bună momentan. Dominanța, na, urcă un pic aici odată cu BTC-ul, dar nimic fenomenal. Nimic fenomenal. Întrebarea e la dominanță. Ce am pus-o și data trecută? Suntem aici în dominanță? În nivelul ăsta în dominanță? În care multă lume vrea în Bitcoin și numai în Bitcoin, cum voiau aici în 2020 doar în Bitcoin? Când Bitcoin a urcat, sau suntem, nu știu, undeva, poate pe aici și urmează în continuare asta, urmează nivelul ăsta de creștere. În continuare pentru dominanță înapoi în 74. N-ar trebui să mai atingă 74. N-ar trebui pentru că sunt prea multe altcoin-uri care s-au printat acum. Zis, dacă ăsta ar atinge 73, de fapt ar fi 80 real vorbind dominanța. Înțelegi ce zic? Asta e întrebarea. Aici, în punctul meu de vedere, poate să fie zona asta, dar trebuie să vedem în momentul când Bitcoin urcă o reacție mult mai puternică de la altcoin-uri care să fie susținută. Vedem aici ETH, BTC-ul în corzile corzilor, iar momentan când BTC urcă n-are în continuare o reacție incredibilă aici. Vrem să vedem și ce urcă în momentul când piața urcă, nu vrei să urce toate păcănelele din nou, că atunci avem o problemă. Avem din nou o problemă. Aici, bun, putem să vedem 2668 rezistă un pic aici. Bun, hai să vedem ce ați votat aici, ne uităm imediat ce ați votat momentan. Avem 58% da, 58% da din 452 de voturi, iar nu 42%, deci da, cam împărțit, adică cum era normal, cum era de așteptat, aș zice aici. Bun, vedem ce zic și analiștii despre cei de la Bloomberg Live, intrăm media live, vedem ce părere au despre zona asta de ce am văzut azi pe datele financiare pe șomaj, care da, ai și una caldă și una rece, știi, adică se bat un pic cap în cap momentan, dar poate piața privește că mai importante non-farm payrolls decât de fapt șomajul. Dar vedem la inflație, dacă inflația urcă săptămâna viitoare la 3, păi vă da înapoi mult piața dacă urcă inflația săptămâna viitoare. Să vedem neapărat, e un must. După asta ce am văzut azi, e un must săptămâna viitoare inflația să nu urce peste 2,9. Must. Că trebuie, nu must, adică trebuie să se întâmple, că altfel e nasol. Bun, părerea mea e că la prețul ăsta BTC-ul greu să mai atingă 70% dominanță. Da, e greu, dar nimic nu este imposibil, după cum vezi. PTSD-ul este mare aici din ciclurile precedente. Mulți se duc în BTC imediat. E complicat să atingă regiunile respective, având în vedere câte monede s-au printat. Asta zic. Doar ce dominanța, dacă excluzi 11 miliarde de monede care s-au printat, e mult mai sus. Probabil e undeva la nivelul de aici. Undeva din 2021 cel mai probabil. Trump administration committed to complete denuclearization of North Korea. Ok, vrea să ia bombele lui Kim. Nu știu dacă Kim vrea, asta e întrebarea. Kim vrea? Bun. Mai avem 3 minute, hai să intrăm un pic pe Twitter, că sunt câteva chestii acolo. Dacă nu mi-ați dat follow, puteți face. Real, Daniel Niță, mă găsiți pe Twitter și pe Instagram, ok. Iar Discordul este, prietenul vostru este în zona de descriere de mai jos. Bun.
Bun. Hai să vedem aici ce am zis pe Twitter. Dacă ne uităm pe Twitter, ce am zis aici. Bun, probabil ați văzut această poză pe internet zilele astea și nu știu ce înseamnă. Hai să-ți explic. Facilitatea de rezerve repo a Fed a scăzut cu încă 8% și o putem vedea aici la niște zone destul de scăzute. Bun, ce înseamnă asta? Banii în exces din sistem dispar, ceea ce poate duce la o creștere a dobânzilor obligațiunilor pe termen scurt. Piețele financiare devin mai volatile, de obicei au corecții, iar scurturile de finanțare cresc, ceea ce poate duce inițial la corecții. Partea bună, Fed ar putea încetini quantitative tightening-ul, reducerea bilanțului sau chiar reduce dobânzile mai devreme decât piața resimte, dacă piața resimte presiuni mari, ok? Când lichiditatea dispare, piețele simt impactul foarte rapid, urmează o perioadă volatilă și da, probabil va urma o perioadă volatilă pentru bursa americană aici. Bun, în zona asta ceva la care ar trebui să ne uităm în perioada viitoare, cum mai arată ăsta, o să ne uităm probabil și în live-urile viitoare să vedem când ajunge spre 0, momentan nu este la 0 sau când se duce un pic spre 0, de obicei e volatilitate negativă pe piețe. Bun, hai să ne uităm la deschiderea bursei, imediat, Bloomberg Live, vedem cum deschide piața, mergem pe Bloomberg, imediat. Bun, imediat. Când intrăm pe bursă, ca să deschide cazinou, o să vă și arăt. Între timp faceți cum pe danielniță.ro, aveți secțiunea de dashboard care va fi din ce în ce mai interactivă. Okay, aveți danielniță.ro jos, aveți secțiunea de dashboard, intrați acolo, o să vă arăt un pic mai târziu cum arată după ce se deschid piețele imediat. Plus aveți desigur în continuare la Patreon aveți discount, îl aveți jos 15% anual și pe an. Bun, se deschide cazinou. It is Bloomberg Open Interest. I'm Manish Krani. Let's just show you how these equity markets are at the moment. Stoic with, a fairly robust jobs report. Wages are up, unemployment is down. Yes, the headline number missed ever so slightly. But the S&P 500 is flat going into this. The Nasdaq, we'll pick up the story on Amazon Deschidere in just a neutră. moment. It's about the flow. $600 million left the US equity markets through to the 5th of February, according to Bank of America's flow show. There you go. Good ringing the bell at the Nasdaq. We're just waiting for these equity cash markets to open. So it is about the flow in terms of that excellence of the US, that uniqueness of the US relative to the rest of the world. And this is what Bank of America say. Global dominance may be challenged. Cash market is open, 60.84, 21.780. We'll talk through the tech narrative in just a moment. There are some individual names that we're going to keep a close eye on through the day. Affirm shares, up 11.3%, surging after swinging to a profit in the last quarter and giving a nice strong outlook for the full year sales growth. A number of analysts are actually raising the price targets on the company following the earnings call. Vonnie. Well, Manas, we have a different story when it comes to e.l.f. Beauty, the low-price cosmetics giant, seeing a slowdown in demand for January. Minus 26%. Its outlook. Deci că e criptomonedă, e.l.f. Beauty. The full-year growth for 2026, or at least expectations for that. We'll be talking to the Pinterest CFO in urcă. just a little bit. So that's e.l.f. down 26%, losing a quarter of its market cap already today. Skechers also issued annual forecasts for sales and profit that S-a deschis cazinou. Pinterest, though, well, there's a better story there. It posted strong holiday quarter revenue and gave an upbeat forecast for sales in the current period. Now, Amazon, well, we know it warned investors it's struggling to keep up with capacity for AI demand. And this in spite of plans Amazon to invest $100 billion into data centers and homegrown chips and more this year. CEO Andy Jassy says growth will be lumpy as he deals with constraints in hardware and electricity. The stock right now down 2.6%. But let's take a closer look at these Amazon results with Bloomberg Technology co-host Carolyn Hyde. So for Amazon, Caroline, what is the biggest concern? Is access to NVIDIA chips, developing its homegrown chips, capacity, power, chips. This is what Andy Jassy said. Băi, câtă lume berișe pe chat. Îmi place. The extraordinary demand that we're seeing for their compute. This is the moment for AWS. This is where, with their dominant force in terms of cloud computing, they should be winning client after client. They're offering you an entire vertical stack of AI. They've got the chips that they, of course, have their own as well as NVIDIA's. They can offer you large language models, their own, as well as, maybe a DeepSeek model, should you wish. They're also offering you the compute that you can use, and it's going out to business after business, the startups and the big caps. But
this does take money. $100 billion worth is what they're going to invest this year. They're already cranked up $26 billion of spending in their fiscal fourth quarter, but that is the run rate you have to see to have them match that sort of level of demand, Manus. I mean, if you look at what's expected to be spent this year, Caroline, $280 billion. So there's no stepping back, even after DeepSeek, but they've all got capacity constraint. Amazon, Microsoft, Alphabet. You know, the question is how quickly can they fill that gap? And I think there is so much optimism. Momentan mâncăm doar varză, rață mai târziu, corect. But analyst after analyst is re-rating the stock. The price target higher. We've got the only single sell rating on this stock has capitulated. Morningstar have now brought it to a hold. So they've got 0 sell ratings, 79 buys. And the price targets by Wells Fargo, whether you're seeing over at Morgan Stanley, whether you're seeing it at every single name, is re-rating the price target higher. This is jam tomorrow, not today. They are reinvesting. And the thing is, we have to remember that, right? Because we've seen that with many of these names. They've had a run up into earnings. Yeah. Microsoft, a 30% run up. So right. And so they sell off just a little bit, maybe on earnings, but 2.6%, it can be, you know, it can be a little profit taking. Will these companies, though, end up paying for this huge amount of capital? Cheltuie foarte mult pentru AI, Magnificent Seven. Promised for this year, $500 billion promised for the next 3 to 4 years. Bloomberg Intelligence, the credit analysts over there, are saying, I like the use of phrase de minimis, considering de minimis is where we're all thinking about the competition from China, but they're saying de minimis impact in terms of credit rating when you're thinking about the amount that they're spending. These companies are cash rich. They've got so much money that they can be investing. Sure, it means that the operating profit that comes in at more than 60% for the fiscal fourth quarter gets pulled back a little bit. But really, you're still getting profit handed to you. You're still getting revenue growth of in excess of 9%, potentially 8% for the next fiscal quarter. And they are still able to re-evaluate and reinvest. So, yeah, you're right. There is a question of the Herculean amount of money that's going in. But of all the companies out there, these are the ones that can spend it. Well, I tell you what, take a look at Meta. It's up for the 15th day in a row. I mean, it's just blasting through. It's like one thing after another. Caroline, we'll see you a little bit later on. Caroline Hyde there with the very latest on the technology story. Let's begin the investment story with the BMO Wealth Management, Investment Management Officer, Young Yu Ma. Young Yu, great to have you with us this morning. Young Yu, no? Wages are hot, unemployment is low. Ce zice băiatul ăsta? Companies are all preparing to spend more. How embracing of risk are you right now, given everything that's been thrown at this market since President Trump took to power? Thanks, man. It's great to be here. Yes, we are embracing of risk here. We do think the market has shown quite amazing resiliency, and we think some of these trends that are taking place, such as you see today with Amazon spending, other mid-cap tech companies spending, that's really going to have a significant impact on the economy, as will AI rollout and productivity trends this year. So we think the underlying backdrop is quite favorable, but we do, of course, recognize that disruptions can happen at any time from tariffs, and there could be volatility along the way, but we think the economy and the markets can withstand that. What is the primary concern of your clients right now? Is it, you know, that the AI, I don't want to say bubble, but the AI enthusiasm might be starting to fade? Is it something about the Fed or the new administration? I think the primary concern still probably revolves around tariffs. That's both from the business standpoint and the consumer standpoint, and the uncertainty that creates. Businesses not knowing where they should be investing, when they should be investing, how aggressively they should be investing, and consumers worried about will there be another price spike that takes place. So I think the biggest issue with tariffs is probably the uncertainty issue, maybe even more so than the actual results that play out or implications from tariffs that might come to be. The uncertainty that is created right now is probably going to lead to a bit of a pause, both by consumers and corporations, until this gets resolved. Păi, certitudine de la Trump la tarife, zice ăsta. Știm și noi. The bond market right now is coming down in terms of yield. We just finished a conversation with Rick Reeder there. Ok, pică piața de bonduri pe yielduri. This morning on the back of the strong jobs report. How important is that dissipation in yield to pick up duration stocks? Well, I think long-term yields staying around the levels where they are now, being relatively stable, is helpful to the markets. We don't want long-term yields running away to the upside. We don't think they will. We think the forces that would push yields up versus those that would push long-term yields down are relatively balanced here. But we do think that's an important key metric right here that we're looking at that indicates whether or not the market can remain stable or whether or not
we see too much of a push to the upside, which might pressure those longer duration stocks. We don't think it's going to happen. We don't see the labor market pressures accelerating, even despite some of today's numbers. And we actually think that some of the softness that might take place in the labor market could come forward or could come forth in the coming months. So we think we're in a good spot here, actually, with respect to yields. Is it a time to stay in the risky assets that we've seen doing well, the Magnificent Seven, and, you know, perhaps some crypto-related stocks and so forth? Or is it time to rotate, Young-Yu? Well, we do think the market's going to be a bit more discerning here. Certainly the mega cap names have such a strong high weighting in the index that it's hard not to be invested in them with any sort of index tracking that someone has. But in terms of what some of the recent developments in news have signaled, I do think we're in a phase where we're shifting to more of a software focus away from a hardware focus. The good news is that you do see the spending being continuing to be robust, and these mega cap tech companies really accelerating their hardware spending. So we don't think that's going to let up a lot, but we think a lot is priced in there. And really the next wave are some of the applications that consumers and companies start to use and roll out to gain efficiency. So we think there's a shift that's taking place underneath the hood there, and that's something that investors should be aware of. And that's the shift from, you know, enablers to adapters, and therein lies the productivity conundrum. Do you think that productivity uplift comes as soon as this year, and what is the consequence for that in terms of investment? Yeah, we absolutely think it's going to come this year. It's already started quite robustly in terms of anecdotes, and the next stage is going into the data and the numbers and the profitability that companies see. That might be a couple quarters out before those numbers are obvious and strongly apparent, but we do think that's underway right now and will be more underway throughout the rest of the year. The implications for investors is I think that's one reason to be optimistic here. And even if we get volatility, even if we get tariff news that's disruptive or might give the market higher uncertainty for a month or two, those underpinnings that support profitability, that support growth, and that support corporate health are still there. What does it mean for the labor market, though? The labor market is probably going to be relatively muted despite this growth. So we're not going to get the inflationary pressures, but we're also not going to get aggressive hiring as companies grow. Young-Yu, deci nu vede inflație, la fel ca noi, ca mine. Coming up, the shine seems to be coming off Elf Beauty as it lowers sales guidance. Suficient cu Elf Beauty, nu ne interesează Elf Beauty. Poate să ducă la 0, sperăm să nu. Bun, azi din ce face piața între timp, pică BTC-ul, nu pică, stă bine momentan. Ne uităm și la piața bursieră înainte să ieșim de aici. Binișor Bitcoin aici, binișor, să vedem peste 104, să vedem peste 102, 101, 102 regiunea asta și atunci putem vorbi. În continuare bullish la macro, nimic de zis de Bitcoin aici, nici nu s-a clintit pe ultimele corecții, adică s-a tranzacționat foarte aproape de aur, foarte aproape de bursa americană, nu s-a clintit. Momentan în același range pe care l-am văzut și aici, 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 în același range de reacumulare macro pentru următoarea mutare, iar faptul că aurul a făcut următoarea mutare, iar S&P-ul pare că face următoarea mutare, mă face destul de bullish și continuare pe Bitcoin. La nivel de altcoin-uri, încă au de recuperat foarte, foarte tare, adică au recuperat foarte, foarte mult. De exemplu, ETH, ca asta să fie bottom aici, trebuie să recupereze regiunea de 3400-3500 la nivel de daily și atunci putem vorbi de un bottom în sfârșit aici în regiunea asta pe o perioadă un pic mai lungă. E o reacție bună momentan, dar vreau să vedem continuarea aici. ETH-BTC o reacție decentă din range-ul ăsta, dar din nou vrei să vezi continuarea aici. Iar dominanța vrei să fie în picaj în momentul când Bitcoin urcă de data asta față de cazurile precedente, adică vrei să ai un picaj aici pe dominanță. Bun, hai să vedem la bond ce se mai întâmplă. În continuare US10 urcă aici cu 1% spre deosebire de US2, tot așa 1% pare că are.
aici pe aceste date bune pe locurile de muncă, după cum zicea și Young Gang, domnul Kell de mai devreme, putem să zicem Kellu, a zis că totuși nu vede această mișcare inflaționistă, chiar dacă Trump pune tarife, piețele în continuare robuste, whatever, iar piața muncii probabil va încetini în perioada viitoare, după datele pe care le-am văzut de la joburile adăugate și de la JOLTS Job Openings, ceea ce pot să fiu de acord. Ok. Bun, TRT-ul în continuare un pic corectiv aici, vedem dacă vine în range-ul ăsta de 82 până la urmă, vedem ce se întâmplă, asta ar însemna desigur ca US10-le să ducă înapoi spre 5, măcar 5-5-2, pentru ca ăla să ajungă, TRT-ul să ajungă aici, în nivelul ăsta de jos. Vedem. După cum a zis și domnul de mai devreme, a zis că chiar dacă mai avem niște urcări aici pe US10, adică pe yield-urile de la bonds, ulterior probabil vor avea un crash, cel mai probabil da. Forex-ul, imediat ne uităm la el, în continuare bine, după ce a avut aici o reacție în primă fază bullish, DXY, n-a știut cum să interpreteze piața în primă fază, pare că momentan e destul de bearish în continuare și am putea vedea regiunea de 107-106 în perioada viitoare. Pică range-ul ăsta, atunci putem vorbi din nou de lucruri bune. Dacă ne uităm aici din trecut, de când a început ăsta să urce, piețele din nou au suferit un pic aici din iunie până în septembrie piețele au stat destul de bine, și chiar și asseturile mai de risc au stat bine. Asta vrem să vedem de la DXY, cred că sunt șanse bune ca să fie un nou top aici pentru DXY pentru perioada viitoare. Și euro să aibă un relief măcar până în 1.06-1.07 în range-ul ăla. Aurul bine în continuare, up only aici pentru aur, destul de bine, mare până la target, intră în zona de blow-off top față de Bitcoin care e aici. În momentul de față aurul deja este aici, intră în zona de blow-off care ar fi undeva 3300-le, 3300-4000, rămâne de văzut unde. Clar că nu se va termina bine când va pune topul aur aici, momentan pare că nu e încă în zona aia, nu e încă în zona aia super agresivă. Bun. Altceva, ne mai uităm duminică la închidere și vedem ce se mai întâmplă atunci. La închidere, o închidere importantă de săptămână, probabil vom avea live, deci țineți ochii în Discord aici, dacă nu ați apăsat subscribe puteți să o faceți și clopoțelul. Bun, dacă ne întoarcem aici, deci am vorbit de asta, ce am mai zis? Pare că se termină războiul sau măcar ar fi un hint, asta e planul de pace al lui Trump pentru Ucraina, încetarea focului până la Paște. Trump dorește ca Zelensky să fie de acord cu încetarea focului până pe 20 aprilie, oprind astfel avansul Rusiei. Anul ăsta pică Paștele și la catolici și la ortodoxi în acea zi, că nu știați. Aderarea la NATO, Ucraina nu ar putea adera la NATO conform acestui plan. Concesii teritoriale, Kievul recunoaște suveranitatea Rusiei asupra teritoriilor anexate și a retrage trupele din Kursk, ceea ce noi deja aproximam că se va întâmpla. Zonă demilitarizată, trupe europene, posibil britanice ar supraveghea zona, fără implicarea SUA. Reconstrucție, se va căuta sprijinul UE pentru reconstrucția Ucrainei, deci nu se bagă SUA, totuși oricum au cumpărat deja jumate cei de la BlackRock, nu e problemă, stați fără grijă. Estimată la 486 de miliarde de dolari pe perioadă de 10 ani. Calendarul începutul lui februarie, apel telefonic între Zelensky și Putin, probabil se va întâmpla curând. Sfârșitul lui februarie, începutul lui martie, întâlnirea liderilor, probabil și Trump se va întâlni cu Putin. Aici, 20 aprilie, declarația de încetare de foc. Rămâne de văzut dacă asta va fi. Până pe 9 mai, publicarea termenilor acordului fără lege marțială sau mobilizare suplimentară, sprijin suplimentar, continuarea ajutorului militar american pentru Ucraina. Asta rămâne de văzut până și aderarea Ucrainei la UE până în 2030. Vedem. Sursa este Daily Mail. Vedem dacă sursa este una bună sau nu. Asta rămâne de văzut, dar unele pot să le înțeleg de aici. Adică pot să înțeleg. Pompează Bitcoin-ul? Nu pare că pompează Bitcoin-ul. Ia să vedem. Pompează? Pompează sau... Da, 100.000. 100.000 aici pentru Bitcoin. Dacă ne uităm rapid, frumos. Bullish peste 100.500, peste 101.8, regiunea asta. ETH-ul ai și el 2800, din nou rămâne în urmă. ETH-ul aici. Iar la pumpuri, dacă ne uităm aici la pumpuri, ce avem? Ce a pățit Berachain? E un pic bolnav. E un pic bolnav. Pe weekly arată așa. Dă-i, Doamne, numai în criptomonede să nu fii. Bun, toate minus 20% plus pe ultima săptămână. Only, unele și 30.
aici. Pe Daily T aș revine, pare că își revine 3 și un pic aici. Solana care a stat strong, Ondo aici 1.47. Pe urcare Virtus își revine un pic. Trebuie să nu mai pompeze prostiile astea. Dacă tot pompează n-am învățat absolut nimic și mai vine o corecție și mai mare. Aici, Farcoin din nou pompează. Asta sperăm să ducă la 0. Bine, aici 16 era normal să-și pună un pump aici. Axelarul măcar are utilitate. E decent. Ape, Rose, vechiuțe, Giga, astea, atâta timp cât pompează astea, piața trebuie pedepsită în continuare. Zic că o pompează și el un pic aici, 3%. Pare că de înapoi, Ether înseamnă că Bitcoin și-a găsit rejectarea, nu? De la 100.000, da. Și-a găsit aproape rejectarea de la zona de 100.000. Bun, cam asta și pe partea de război. Mai era ceva aici? Da, despre o posibilă nouă reglementare am mai vorbit la asta. Nu știu dacă o să facă cineva ceva în România. Cel mai probabil nu, dar ar fi fost o idee destul de bună. Președintele Cehiei a semnat o lege prin care nu plătești taxe pe vânzările de Bitcoin dacă faci hold 3 ani, ceea ce este bine și am zis că urmează Iohannis, cel mai probabil nu. Bun, hai să ne uităm, dacă intrați pe danieliță.ro și intrați în secțiunea și vă faceți cont și intrați în secțiunea dashboard, găsiți astea aici. Bun, încă e în lucru partea asta. O să mai fie un pic ajustat ca să vadă mai bine, o să fie și un zoom aici la un moment dat, plus o să vă puteți adăuga la favorite să le vedeți doar pe alea pe care vreți să le vedeți, dar puteți avea planetele, puteți avea overview aici în zona asta, similar cum aveți pe Bubbles. Aveți și top 200 aici momentan, o să punem până la top 500 în regiunea asta. Putem să vedem că pe ultima oră, de fapt pe zi Farcoin urcă aici pe ultima oră, dacă ne uităm. Avem aici pe Zeu care performează foarte, foarte bine. Aveți zona de calendar economic și asta mai trebuie lucrat un pic la ajustări și să se updateze în timp real, urmează în perioada viitoare. Aveți aici desigur portofoliu pe care vi-l puteți face manual, vă puteți introduce monedele, poate nu le găsiți pe toate, cred că e doar top 500 momentan, vor fi adăugate și restul, dar faceți cont pe danieliță.ro și le găsiți aici în secțiunea dashboard. Bitcoin 100.101, urcă, zici că taie Jerome dobânda, dar pare că Jerome nu taie dobânda dacă te uiți aici, ia să ne uităm o dată. A crescut la 91%, care rămâne la același nivel. Momentan, vedem acum pe următoarele date. 91%, 91%. Bun, reacție decentă pe piața azi, dar era normal după corecțiile pe care le-am experimentat până acum. Butonul de like îl aveți aici. Îl arăt imediat și ne auzim duminică cel mai probabil. Ne auzim duminică la închidere, o închidere foarte importantă. Aveți butonul de like aici, o putem duce într-o 1000, zic eu, dacă apăsați butonul de like. Desigur aveți aici patronul, 15% reducere, aveți merch danieliță.ro, aveți desigur și danieliță.ro unde vă puteți face cont pentru dashboard. XFi-ul aveți aici, sponsorul acestui canal, mega discount 70% la NordVPN, acțiuni eToro și ETF-uri tot pe eToro. 5% reducere pe Crypto Expo aveți aici, iar Discordul aveți și pe el mai jos, în secțiunile astea de mai jos, de aici aveți Discordul și ne auzim acolo, desigur și pe Twitter și pe Instagram, vă arăt imediat și Instagramul cum arată. Mă găsiți și acolo, Real Daniel Niță. Ok, Real Daniel Niță, simplu. Ok, găsiți aici, am bifă. Dacă primiți mesaje de la mine când intrați în Discord, nu sunt eu, sunt boți. Dacă vă dă un link să apăsați, nu apăsați pe niciun link, ok, deoarece încearcă să vă fure banii prin chestii de phishing. Deci dacă primiți mesaje în Discord, sunt sute de boți, pe Twitter sunt sute de boți, în Instagram sunt sute de boți cu numele, nu pot să-i opresc pe toți, ok? Dacă scapă vreunul și vă trimite mesaj, raportați-l și dați bani și nu interacționați cu el, mai ales dacă vă trimite linkuri și chestii, nu apăsați pe linkuri, deoarece vă pot pleca banii instant. Ok? Ne auzim următorul, stay safe, much love, sperăm să fie verde de primăvară duminică.